Nu, hai să luăm lume și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi mi-am cumpărat un slime la 3,80 lei. Nu știe ce. Și da, știu că n-am mai postat un videoclip de foarte mult timp. Și uite că astăzi am revenit cu un videoclip cu slime. Acum l-am desfăcut. Uitați, are și mai mustică înăuntru. Ca să scot slime înăuntru. Vezi. Uitați, cam așa arată. Cei mai mari. Și eu acum o să scot tot slime-ul din așa, din recipientul, cutiuța asta. Și da, am pop socket și de asta nu mai am nevoie ca să strângem de nimic. Și slime-ul ăsta, înainte să fac videoclipul, m-am mai jucat cu el și e foarte satisfăcător. Da. O secundă. Trebuie să fac ceva. Gata. Bun. Deci am aici de la plastină niște forme. Și acum o să scot formele și o să fac formele. Wow, ce tare e și știți? Bine, formele astea sunt pentru plastină, dar mă rog, am încercat ceva. Deci, ca să vă zic că nu de unde, cum se numește slime-ul, se numește Animal Story. Uitați. Are mai mult aici pe ecran, dacă vreați. Bun, și slime-ul ăsta îmi place foarte mult. Știu că l-am cumpărat, dar o să fac și un tutorial, cred, cu cum se face slime-ul. Cum am pus și cu Maria. Acum să mai scot din slime mai multă. De pe mai multă, de pe mai multă. Uitați. Da, știu că uită încolo, dar na. Încolo am niște bombonele ceva. Mă uit la ei, dar nu știu de ce. Deci. Și o să, într-un videoclip sau chiar în ăsta, cred, ba nu, în alt videoclip, o să iau slime-ul ăsta și o să fac, o să-i pun diluțe. E foarte șmecher să simți. E foarte drăguț. Și ascultați. Aude? În față. Foc. Deci, când am desfăcut, am luat și mai multă logică. Na, slime. Și știți cum l-am băgat loc? Deci, una bucată mai multă, a doua bucată slime, să pune și să înfășoară. Cam așa ceva. Da. Și cred că o să fac și un daily vlog. Dar nu aici, unde sunt. Într-un alt loc, adică acasă la mine, aici sunt la bunici. Și
Da. Deci, ăsta e slime-ul. L-ați văzut. Și e foarte fain. V-am mai spus de grămadă de ori. Bun. Deci, cam atât a fost cu videoclipul de pe ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să dați un share.